right, doamnelor și domnilor, presenting the blue corner, în colțul albastru, vârstă 19 ani, 94 de kilograme, 1,78 m, cu o alonjă de 1,79 m. Este primul lui meci, un meci de debut aici în ringul Eric Seff și KO Masters. Ladies and gentlemen, el este specializat în boxing. El se luptă pentru ACS Kickboxing Baia Mare. Give it up din România, din Baia Mare, pentru Cosmin Lingura! 12 ani, 94 Alright, de kilograme. și acum, ladies and gentlemen, în colțul roșu, vârstă 33, 93 de kilograme, 1,90 m, alonjă 1,92 m, având un record, un palmares de 86 de lupte, 75 de victorii, 9 înfrângeri. El e specializat în kickboxing. Doamnelor și domnilor, se luptă pentru Storm. Let's give it up din Luton, United Kingdom, for Andrew Tate! Doamnelor și domnilor, acesta este un meci la categoria grea, 95 de kilograme, 3 runde, 3 minute fiecare, cu reguli de kickboxing. Referee in the ring, arbitru în ring, Ciprian Soro. Da, sunt cei doi frați, Andrew Tate și Tristan Tate. Sunt doi frați foarte interesanți. Spuneam despre ei, i-am adoptat, stau în România. Acum ei au venit odată la o gală, dacă mă înșel, în Mamaia, s-au îndrăgostit de România și au cumpărat casă, s-au mutat cu tot aici. E destul de ușor când vii ca străin în România, mai ales dacă te duci la mare, chiar și în București, atunci când erau deschise toate lucrurile, să te îndrăgostești de România și să te duci aici, dacă vorbim despre mine, spuneai, cei doi sunt și da, a început foarte puternic Cosmin Lingura, să vedem în box. Încearcă să se apropie de adversarul său, să trimite aceste lovituri de aproape de braț. Da, schiva lui Andrew, care imediat îl ia în față pe Lingura. Diferență și de fizic între cei doi. Mai înalt Andrew Tate față de Lingura, doar 1,78 m. Dar lovește foarte puternic. Nu sunt cele mai curate lovituri, cele mai curate tehnici pentru el, dar foarte puternice croșiele trimise de Lingura. El a încasat două lovituri acum de picior la Lingura. Probabil că va avea ceva probleme de care să mai încasează un mic bună dreapta, legată trimisă de Lingura, încercat puternică și acest ținta. Este greu de ești obișnuit să da, totuși Lingura are 14 ani, are tot timpul să învețe să se obișnuiască cu lovitura. Interesant este să vedem cât de pregătit fizic este Andrew Tate. Acum arată destul de bine tehnic, cu schivele de dreaptă trimisă pe contra, nu pierdut pe brațul înainte adversar, a tot brațul drept în Tate. Ce observă Tate este mai mult Da, și am văzut că o lovitură cu piciorul din față la corpul adversarului. Ia foarte bine în față atunci când se apropie de el. Ochii grapat de Lingurar. Câteva lovituri și Andrew Tate reușește pe pas înapoi să trimite o lovitură la corp, a alunecat acolo adversarul său. Bună stânga, frumos croșeul britanicului. Încearcă un mult de aproape pentru aici ar putea să fie cheia succesului pentru Andrew Tate, loviturile de genul. Câteva lovituri venite puternic din partea lui Lingura, dar și schivă bună lui
Andrew Tate. Se termină această primă repriză. A arătat bine Lingurar. A He had no fost foarte success. He was curajos swinging in the first round, meciului. bunch of swings, Se vede experiența no lui success, Andrew came out Tate, first. care a reușit And no după success. 2-3 lovituri mai puternice ale samului să revină în meci destul de bine. S-a plecat, știe că meciul mai are încă 2 reprize și nu are rost să ține prima. Exact, și eu zic că Andrew Tate ar trebui să fie și pe scorecardul de arbitrilor câștigător în această primă rundă. A lovit undeva mai clar față de adversarul său mai mult și a avut și acele lovituri de buget care... Exact, da, și nici n-a blocat. A fost lovit de adversarul său. În schimb, Lingurar poate fi oricând capabil să facă surpriza în acest meci. Am văzut lovituri puternice din partea sa. Cred că singura șansă Second round. să nimerească balul. A încercat. Foarte larg. Acum da, a doua lovitură. N-a mai avut unde să se deplaseze. Da, și totuși a dublat lovitura, pentru că i-a arătat croșul de stânga, după care a aruncat dreapta. Prima dată a fost o lovitură izolată și Tate a văzut că s-a dat un pas înapoi. Toată începutura a fost pentru Lingurar, care se duce peste adversarul său. Este foarte bine Andrew Tate la acele picioare. Să vedem cât o să țină gazul pe Lingurar în acest ring. Bună dreaptă lui Tate. Combinație. Mâna bravo, mâna cap pe bine. Vedi stă pe piciorul lui să sparează-mă, Cosmin. Lasă, vezi? Bună dreapta încă o dată și pentru Lingurar. El când dublează lovitura are mai multe șanse de reușite. Acele lovituri izolate nu-l ajută de rău. Cred că lovite directe cu brațul din față ar trebui cu o pasă înainte să-l prindă pe... Așa numai, Fără așa să-și facă atacul, să-și urmeze atacul, să lovească cu stânga și apoi cu dreapta. Lovește doar dreapta cu tehnic. A pregătit bine acel genunchi Andrew Tate, l-a ținut de cap adversar. Așa cum a spus, a face o figură frumoasă dacă a dat drumul la genunchi. Da, și cred că ar trebui să încerce și pe pasul înainte adversarului genunchiul să retură. Exact. Acolo ar putea să spună acum genunchiul la corp. Niciun dintre cei doi, Ciprian Sora, prima dată când îl pune, este arbitru în această seară, foarte bine. A intervenit și acum, a intervenit la timp, pentru că Lingurar s-a pus pe spatele și este normal să fie numărat. Au fost 2-3 lovituri ale lui Andrew Tate. Nu cred că loviturile au făcut diferența, cât lipsa de aer. Exact. Da, e final de meci, se pare că nu mai continuă Lingurar. Da, a cedat fizic asta, exact, spuneai tu că și-a pierdut aerul Lingurar și tocmai asta a făcut diferența, nu neapărat loviturile, dar a fost o serie bună a britanicului. Nici Andrew Tate n-a venit cel mai bine de formă în zilele lui. A știut, experiența l-a ajutat să-și dozeze foarte bine energia. Prima repriză s-a deplasat, a lovit. Asta la bătaie să-și mențină energia. El așa că mai are 2 reprize. Da, a fost foarte bun percutul cu brațul stâng, după care a venit seria sa, a continuat, a meciului cu brațul drept. Încă o dată, când s-a întors adversarul, a mai reușit cu croșul de stânga. Este un knockout tehnic în repriza a doua, o victorie pentru Andrew Tate. Lingurar a realizat că nu mai poate continua și a treia repriză și nu avea rost să încaseze lovituri degeaba. Da, o surpriză prezența lui Andrew Tate. All right, ladies and gentlemen, doamnelor și domnilor, câștigător printr-un technical knockout în prima rundă. Let's give it up for Andrew Tate! Iată și decizia oficială, knockout tehnic, victorie pentru